Puls. Nu fac nimic rău. Pot să râgâi la comandă. Toate femeile iubesc învingătorii. De aia nimeni nu mă iubește. Eu îl iubesc pe Elvis Romano și vreau să desenez zidurile orașului. Să meditez zâmbind alături de o femeie drogată, drăguță, dezbrăcată și puțin crăcănată. Urați-mi succes și bateți din palme. Apel. Vă dau cu țărâita din arta amorului propriu. Veniți la comunismul meu eclectic. Nu mă opresc până nu-mi găsesc o iubită inocentă, tăcută, care să știe ce-i plăcerea. Și chiar și atunci o să mai trag câte un răgnet, ca să știți că exist. Napolelina. M-au fascinat de prima oară chiloții tăi psihedelici. Mi-au spus că e specială și o să facem poze la vară, ca în anii 70, cu Armando fotograful făcând streci. Fica cea mai mică a lui Napoleon, te voi uda cu stropitoarea să ți se vadă sânii albi și mici și crăpătura din chiloții tăi psihedelici, care anunță că ești pornită pe on pentru un roșcovan galanton și prietena lui cu mintea clătită. Napolelina, poți să faci mai multe în același timp? Îmi trimiți pupici mulți din exces de zel și îmi zici că nu e valabilă treaba cu nasul mare. Stai să nu-ți văd fața, mi-ai șoptit, să nu crezi nimic. Iar eu ți-o trăgeam indignat, deși știam că nu o faci din obligație. Probabil mulți dintre voi v-ați întrebat ce zodie sunt. Sunt zodia leului. Așa se numește și poezia următoare. Sunt zodia leului. Trag praf de zambile presate, femei cultivate, neepilate. Pula mea miroase a tropicana, fut și cu tremur savana. Mai vreți sau ne oprim aici? Cupula! Campioana mondială. Umezește-ți degetul să știi de unde vine vântul. Țipă-mi în ureche gemete de amor după ce mă legi seara la televizor. Pune-ți fusta aia de țigancă, lasă-mă să-ți ling sfârcul ca Vlad Nancă. Du-mă iar în pizda ta ce rea, du-mă în cherhanaua ta. Mă simt minunat, citesc cărți, masturbându-mă la miezul nopții, pierzându-mi toți prietenii, citesc cărți, ignorând prezentul economic, căutând să uit circumstanțele sexului ocazional. Una mai am și gata. Ucenicul turc se numește, m-a inspirat călătoria mea în Istanbul de o zi. Stau cu pula de 2 metri în Mercedesul vechi al lui unchiul meu. Stau cu pula de 2 metri în Mercedesul vechi al lui unchiul meu. Am ieșit să agăț, dar nimic, ghinion. Sunt tot virgin la 30 de ani. O să sfârșesc la Balamuc, vorbind la telefonul fierbinte, cerșind un sărut de la vreo rudă îndepărtată, ca să ud patul noaptea cu o poluție nocturnă involuntară. Pot însă protesta cu testiculele pline. Protestez prin abstinență materialismului inuman al femeilor. Protestez. Dar tresar când văd vreuna și mă doare stomacul. Adio, femei lacome, vă fut în gură, mă fac gay.